Bună, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi am marea onoare să vă fac o prăjitură și mai bună ca celelalte, și anume prăjitura Tosca. Ingredientele o să vi le las în descrierea filmului. Și pentru asta avem nevoie de un blat din albușuri, de o cremă din gălbenușuri, de biscuiți de ciocolată amară, de puțin ulei pentru topi ciocolata, de unt, bineînțeles. Și vom începe prin a bate 4 albușuri, eu am 4 ouă mari, 4 albușuri cu puțină sare, scrieți în comentarii dacă ați făcut prăjitura Tosca până acum. Și vom bate albușurile cu zahărul până se face o spumă groasă. Adăugăm zahărul treptat. Preîncălzim cuptorul la 180 de grade Celsius. Am bătut foarte bine albușul. Acum, peste albușuri, voi da prin sită făina, praful de copt și voi cerne peste albușuri. Am cernut făina, acum voi pune macul. Voi pune ulei, o esență de vanilie și o să amestec foarte bine această compoziție până încorporez toate ingredientele. Am pregătit și o tavă cu hârtie de copt. Eu am umezit-o puțin, unde voi coace blatul de albuș. Încercați această extraordinară rețetă, pentru că este senzațională. Preferata familiei noastre. Scrieți-mi în comentarii de unde mă urmăriți. Și eu vă salut cu mare drag. Compoziția s-a amestecat foarte bine, așa arată, așa trebuie să fie. Acum o voi goli în tavă. Eu fac jumătate de porție. Dacă vreți în tavă mare, dublați cantitățile. De fiecare dată v-am spus. Eu fac porție mai mică pentru noi, suficientă, dar dumneavoastră, dacă vreți o tavă mare, tavă normală mare de aragaz, dublați toate cantitățile. Eu fac din 4 ouă, dumneavoastră din 8. Acum voi nivela. Așa arată blatul meu. Acum merge la copt pentru circa 25 de minute. Și revin imediat. Până se coace blatul nostru, vom face crema. Și avem aici făina, unde voi pune lapte rece pentru a o amesteca. Restul o să pun în oală să fiarbă. Facem o cremă fiartă. Amestec foarte bine, să nu avem cocoloașe. Pun și zahărul în oală peste lapte. Puțină sare. Un pliculeț de vanilie. Amestec. Pun și cele 4 gălbenușuri. Și voi amesteca foarte bine aceste ingrediente, după care le voi turna peste laptele fierbinte de pe foc. Fierbem o cremă. Acum o voi turna în oală și voi amesteca foarte bine pentru a nu avea cocolașe. Până se îngroașă amestecăm. Dragii mei, blatul
L-am scos din cuptor, l-am lăsat să se răcească ca să nu vă plictisesc, vă țin prea mult. Așa arată, foarte bun, moale, pufos. Aici am și crema pe care am golit-o ca să se răcească mai repede într-un bol de sticlă. Aici am untul pe care acum îl voi bate spumă. După care voi adăuga din cremă. Am bătut bine. 125 de grame de unt la temperatura camerei. Acum voi adăuga din cremă câte o lingură. Până când terminăm toată crema de încorporat în unt. Dragii mei, am bătut crema. Așa arată crema noastră. Foarte, foarte, foarte bună această cremă. Și acum vom umple prăjitura noastră Tosca. O să pun crema direct așa, o împart în două. Pentru că trebuie să punem și partea de sus. Voi păstra și pentru partea de deasupra și întind pe toată suprafața blatului. Am pus crema, am nivelat foarte bine. Acum voi pune biscuiți de cacao. Înmuiem în puțin lapte și așezăm pe toată suprafața. Am așezat biscuiții, așa arată. Și peste stratul de biscuiți voi pune restul de cremă. Iar acum voi nivela foarte bine pe toată suprafața. Am nivelat foarte bine prăjitura. Acum voi topi 100 de grame de ciocolată amară și cu 2 lingurițe de ulei. O topesc la microunde. Și o voi pune peste cremă. Am topit ciocolata. Acum o voi turna peste prăjitură. Pe toată suprafața. Așa caldă cum este, nu are nicio treabă. Și o să faceți o prăjitură Tosca, de vă lingeți pe degete. Vedeți ce bunătate este aici. Fenomenal de bună această Tosca. Foarte iubită de către vecinele mele, care nu sunt de origine română, bineînțeles, de origine germană. Și au zis că așa ceva n-au mai mâncat niciodată, așa bunătate de prăjitură. Niciodată. Așa că trebuie să vedeți și dumneavoastră ce îmi place mie, le place și lor. Încercați rețeta cu mare, mare încredere. Vedeți ce iasă aici. Acum o voi pune la rece pentru o oră, două, până se înmoaie, până se întărește ciocolata, până se face exact așa cum trebuie să o pot să o tai. Acum o voi pune la frigider și revin și cu produsul final să vedeți cum arată, interior, exterior. De curând! Dragilor, prăjitura mea a stat 2 ore la frigider, iar așa arată produsul final. Aceasta este prăjitura Tosca, în toată splendoarea ei. Încercați cu mare încredere această super rețetă, pentru că toată lumea adoră această rețetă. Să tai și interior, să vedeți cum arată o felie. Așa arată prăjitura Tosca. Deliciu, efectiv deliciu. O să gust să văd. Excelentă această prăjitură. Încercați cu mare încredere. Prăjitura Tosca. Acest gust de exterior din ciocolata amăruie, după aceea vine crema, după aceea macul se simte extraordinar este. Mie îmi place foarte tare.
Vizionați filmul de la început și până la sfârșit pentru a vedea pas cu pas cum am procedat eu. Cu crema, cu blatul, cu tot ceea ce este făcut în video. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și la această minunată rețetă și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la un nou video, eu vă spun toate cele bune. Pe curând!